Un incendiu de proporție a izbucnit seara trecută în Târgu Jiu. Este vorba despre o anexă a unei locuințe situate pe strada Nicu Miloșescu, în care se aflau două autoturisme. Trei auto speciale de stingere cu apă și spumă s-au deplasat la fața locului, constatând că incendiul se manifesta violent. Întrucât a fost observat și semnalat târziu, au ars în mare parte anexa, cele două autoturisme, precum și alte bunuri materiale depozitate în interiorul acesteia. Cauza probabilă a incendiului reprezintă efectul termic al curentului electric, mai exact un cablu electric defect sau neizolat corespunzător. Am fost solicitat să intervenim pentru gestionarea unei situații de urgență generată de un incendiu izbucnit la o anexă situată pe strada Nicu Miloșescu din municipiul Târgu Jiu, în care erau garate două autovehicule. La fața locului s-au deplasat trei autospeciale de stingere cu apă și spumă din cadrul detașamentului de pompieri Târgu Jiu, echipajele de intervenție constatând că incendiul se manifesta generalizat atât la anexă cât și la cele două autovehicule garate. S-a intervenit pentru localizarea și lichidarea incendiului în limitele găsite, fiind salvate construcțiile aflate în imediata apropiere. Au ars în mare partea anexă, cele două autovehicule garate și bunuri depozitate în interiorul construcției. Cauza probabilă a incendiului o reprezintă efectul termic al curentului electric, mai exact un cablu electric defect sau neizolat corespunzător.